Ferechiu, nu mai pot, mă, frate! Uite ce față are Ferechiu! News alert, uite-l pe Ferechiu, să sparge bugetul țării! Predoiu, supărare mare și la Predoiu! Buluja, ia uite-l și pe ăsta supărat! Gata! Doamne, cât mai pot! Zamfir, iar supărare mare nici pe ăsta! Bă, cât o să le dai banii la PSD-și, mă! Că i-ai mințit, dracu, că îi duci în turul 2 și de data asta le-ai tras clapă! Deja gata, useriștii? Ușor, ușor, tati, că mai aveți și voi vreo câteva zâmbete. Dar cât de curând vor dispărea, stați liniștiți în turul 2. Campionul campionilor va fi George Simion, stați liniștiți. Veți plânge cât de curând.